astăzi vreau să fac încă două decorațiuni din acelea cu scoici, ca să terminăm cu scoicile. Și am găsit chestia asta pe care am luat-o de la SH, cred, nu, de la Mandarin. Însă nu găsesc lutul acela care se usucă la aer ca să pot să fac chestiile astea. Când o să găsesc, o să fac într-un daily vlog câteva din astea să vă dau idei. Și am mai găsit și peștii aceștia, dar nu știu dacă îi voi folosi. Mărgeluțele, astea cu siguranță le voi folosi, dar mărgeluțele nici asta nu sunt sigură că le voi folosi. Și am găsit și gărdușul acesta pe care cred că o să-l prind astăzi. Într-una din zile am fost la magazinul acela care are tot felul de materiale și ațe și chestii în Sibiu. Și deși sunt foarte scumpe lucrurile acolo, am luat câte 1 metru liniar din fiecare material. Am luat așa, fiecare metru liniar a fost 27 de lei. L-am luat pe acesta. Mă gândesc să fac și pentru coperțile de jurnal, chiar și pentru cele două mini-jurnale pe care le-am făcut. Apoi l-am luat pe acesta cu animăluțe. Bineînțeles că are și panda. Și pe acesta tot pentru jurnal vreau să-l folosesc. De fapt, toate le-am luat pentru același lucru. Am luat așa ceva. Cred că e ok. Și așa. Tot pentru travel, pentru diverse chestii, nu numai jurnale. Am luat și materialul acesta, mi-a plăcut foarte mult. Și modelul și mi-au plăcut culorile foarte mult. Și apoi pentru jurnalul acela cu BTS am luat chestia asta cu muzică. O să văd când o să fac și acel jurnal. Sper că până ies băieții din armată reușesc. Și când am fost acolo, am văzut niște chestii care m-au făcut să mă gândesc la o altă decorațiune. Așa că de asta voi face două. Am luat această sfoară, care e puțin groasă și destul de tare și dă un aspect așa cu sforile acelea cu care se leagă bărcile în port. Și pe asta cred că am dat 2 lei metru și am luat 2 metri. Și la 5 lei am luat această bucată de, cred că e un fel de material tip sac așa. Are și câteva scrisuri aici. Nici nu știu cât este aici. 75 × 65 cm. Deci, ok, pentru ceea ce vreau să fac, cred că o să fac mai multe chestii din el, că va ajunge. Dar da, astea le-am găsit când am fost să mă uit de fapt pentru suport din acela de introdus ața în acu persan și nu aveau așa ceva, deci tot de pe net o să cumpăr. Dar mă bucur că am găsit chestiile astea, așa că astăzi sper să reușesc să fac cele două decorațiuni. Și am mai luat ceva, această culoare acrilică de la Daco, este un fel de albastru, că nu se vede foarte bine. Și pe asta am dat 22 de lei. Și am luat-o pentru a acoperi suportul acesta. Așa că întâi o să acopăr acest suport de lumânare și apoi mai vedem ce facem. Suportul pe care voi face chestia asta cu lumânarea
este acest carton pânzat. Are 13 pe 18 cm, ca să știți dacă vreți să faceți pe aceleași dimensiuni. Și voi folosi craft glue, acesta pe care l-am luat, cred că, nu mai știu, de Jumbo, cred că de acolo. Și voi pune nisipul acesta, pietrișul acesta, pe care l-am de la Kik, și după aia voi mai vedea, sper să țină. Dar acum o să încercăm, o să și vedem. Că ați văzut ce rezultat au avut bucățile acelea de pânză. Dar da, mă apuc de astea acum. Vreau să vă arăt că am prins acest suport pe ușa de la baie și am prins chestia asta pe care am luat-o de la ori Kaufland, ori a fost un magazin care avea astfel de chestii aici pe lângă mine, care acuza de sfințat, și are suprafața aceasta de lipit foarte mare, așa că susține greutatea, că e destul de greu suportul acesta. Și v-am zis că nu o să-i pun nicio ață, așa că o să-l las așa, dar arată foarte bine. Afară este foarte înnorat, așa că asta este lumina. O să văd dacă o să aprind sau nu toate lumina de prin casă, dar deocamdată sper să vedeți. Pentru început vreau să pictez suportul acesta cu culoarea aceasta albastră. Dacă aveți orice albastru, puteți să-l folosiți. Eu oricum mi-a plăcut foarte mult nuanța aceasta din culorile acelea mici pe care le-am avut și vroiam să o cumpăr. De asta am și cumpărat tot această culoare, acest tub mare. Dar curioasă să văd și cum... cred că o să dau foarte multe straturi sau cred că nu o să pun apă deloc. Așa că o să colorez asta și până se usucă voi face cealaltă decorațiune. O să-l las să se usuce, l-am pus pe cartonul ăsta pe care îl voi și lucra. Voi mai da încă un strat, încă 2 straturi înăuntru și apoi ne putem apuca de lucru. Până se va usca acel suport, vreau să fac a doua decorațiune. Îmi place chestia asta cu roșu aici, n-aș tăia-o, dar am văzut o poză pe Pinterest, o să vă o și las în imagine undeva aici sus, și nu am, acolo era făcut cu bețe sau ceva de genul, dar cum am ața aceasta care îmi dă mai mult vibe-ul acesta de marin, o să încerc să folosesc ața și ca să obțin colțurile așa cum vreau, ar trebui să le leg, mă gândesc. Și cred că aș putea să tai bucăți din ele și să le leg acum sau să le lipesc. Cred că aș putea să le lipesc cu pistolul de lipit. O să încerc așa. M-am gândit să fac fiecare bucată de 34 de centimetri, pentru că voi mai veni și cu altă sfoară peste și atunci să fie dimensiunea cam de 30 de centimetri a
întregului proiect. Cred că sunt vreo 2 cm aici sau 1 cm, cred că are grosime chestia asta. Să fac 32 sau 34. Hai să fac 32. Trebuie să aveți grijă că chestiile astea fac destul de multă mizerie. Până la urmă astea sunt cam 31-32 și acestea 34 de centimetri. N-am reușit să tai chiar la fix. Am aceste ace cu urechea aceasta foarte mare. O să iau unul din ele. Peste am dat 5 lei pe set și le-am luat dintr-un magazin din acesta de ace, ață și alte chestii. Și o să folosesc această ață. Este o ață de iută. Așa că îmi trebuie și chestia aia de băgat. Nu. Că intră foarte ușor pe gaura aceasta mare. Au, nu știu dacă vedeți, un vârf așa mai bond și cred că sunt perfecte pentru acest material. Da, că are găurile foarte mari. Ok. O să tai din materialul acesta pentru că ceea ce voi face va fi tot de agățat. O să o pun pe perete. Îmi plac chestiile astea scrise. Ceva litere în arabă. Pare rău că vă mișc, dar masa asta nu e atât de stabilă ca cea din atelier și din păcate afară este foarte, foarte frig, deci nu voi mai putea intra în atelier o perioadă. Nu știu exact cât să fac, să fie tot de 30. Mi-am pus pistolul de lipit la încărcat și vreau ca aceste capete să le lipesc cu pistolul de lipit ca să fie mai să țină mai bine și să nu am probleme să se dezlipească. Ups. Acum, văzând chestia asta cu să nu încurcă pistolul, cu bandă izolatoare la capăt, am și eu o bandă din asta, a mea este albă, dar mă gândesc că poate ar fi mai ok să pun bandă din asta. Acum voi o să vedeți care dintre metode vă place mai mult. O să folosesc roșu vermilion pentru a colora toate chestiile astea cu roșu. O să le las să se usuce și
apoi vedem de acolo încolo. Pentru că marginile se vor deșira, după cum vedeți deja au început, vreau să le întorc și o să cos doar o mică porțiune de tiv și voi folosi același ac și aceeași ață pentru că am destulă și nu cred că îmi va intra foarte mult. Am terminat-o de cusut, așa arată și sincer îmi place felul acesta organic. Dacă vreți să aveți o cusătură perfectă, puteți folosi mașina de cusut, v-am zis, dar mie îmi place felul ăsta. Ața care mi-a rămas o să o folosesc în decorarea acestei pânze. Mi-a luat o veșnicie să caut chestia asta, știți că v-am arătat-o într-un shopping haul și mi se pare că e cam aceeași textură cu asta, așa că mă gândeam ori să o folosesc pe margine, ori o să văd pe această chestie. Am găsit și șnurul acesta albastru, care la fel, mă rog, în genul acestuia și mă gândeam că poate o să încerc să pun pe margine să iasă în evidență, dar o să văd dacă îmi place sau nu. Am scos și florile acestea uscate, tot așa, nu știu dacă le voi folosi sau nu, dar eu le-am scos. Mi-a luat o oră să caut după ele și am scos și tăblițele acestea, tot așa o ață din aceasta și mă gândeam că aș putea să scriu, nu știu, ori un citat despre mare, ori SOS sau ceva. Am și biletele acestea de la Praga, niște bilete vechi de intrare la muzeu, cred. Și mă gândeam că aș putea să fac un sul pe care să-l pun undeva pe aici. Și hârtia aceasta, care e așa o bucată de hârtie de împachetat. Dar deocamdată am vopsit toate astea și s-au uscat. Așa că acum o să le unesc pe toate cu lipiciul acela cu pistolul de lipit și mai vedem de acolo. Am zis că am tăiat acestea două mai scurte, o să le pun în laterale. O să lipesc de partea aceasta de sus. Acum că s-au uscat chestiile astea, sper că s-au uscat, că de obicei se întărește foarte repede lipiciul acesta, o să cos acest material,
de ațele acestea. Sper să iasă ok. În imaginea aceea erau două bețe drepte. Acum poate va ieși ok și cu aceste sfori. Și o să încep de aici din colț. De, cred că 2 ore stau și țes aici la materialul ăsta, pentru că după ce am cusut, așa arată chestia asta și parcă nu îmi place cum e. Așa că am început să țes pe lângă toate aceste ațe și o să vă arăt cum fac, dacă vreți să... Adică vă place ce a ieșit aici și vreți să aveți aceeași chestie. Sincer, nu știu ce altă metodă aș putea să folosesc ca să obțin chestiile astea să stea mai drepte. Am greșit eu, e greșeala mea, așa că nu faceți ca mine. Au fost 2 mai scurte, 2 mai lungi și le-am lipit în capete, dar cred că trebuia să le lipesc fiecare, adică pe dimensiunea celor mici, și cele lungi să le las lungi ca să rămână drepte așa. Acum n-am făcut asta, deci asta este. O să iau o bucată de ață, sper să mi ajungă la tot ce am aici. Și prima oară o să leg aceste 2 părți. Sper să vedeți că e deja 9 seara și nu mai lumina mea e de la bec. Deși am aprins toate becurile, dar asta este. Apoi trag cât mai mult spre această ață groasă. Și încerc să pun să dau încă de 2 ori peste ață ca să întărească cât de cât toată această legătură. Dar trebuie să trageți foarte tare dacă aveți așa. Sper să nu faceți greșeala pe care am făcut-o eu. Apoi aici în spate, ața a ajuns aici, mai dau încă o dată pe partea cealaltă și fac un fel de nod. De fapt nu un nod, conjur încă o dată cele 2 fire.
Și pe lângă această ață, în spate, practic, aduc la celelalte două și fac același lucru. Acum, cum nu am început cu nodul acela și merg în continuare, o să fac un astfel de nod cu ața rămasă. Dar trebuie să trageți cât mai mult de firele acestea. Sper că am fost explicită sau că ați înțeles. Că știți că punctul meu foarte nu e explicația. Ca să închei, bag pe sub ața aceasta dintre cele două noduri. Bag o dată și încă o dată, iar a doua oară bag prin acest inel de două ori și apoi trag până se face nodul pe ață. Și așa arată. Acesta este rezultatul final după ce am țesut toată chestia aia. Iar acum am rupt hârtia aceasta ca să aibă marginile cât mai așa nedrepte. Aici în colț e de unde am început să fac toată țesătura asta, dar nu mai fac chestia asta și în colțurile astea, nu pot să tai pentru că se va desprinde totul, însă rămâne așa aici în colțul acesta. Se pare așa rustic toată chestia asta. Dar înainte să lipesc asta, vreau să pun niște, sau cel puțin să încerc să văd dacă ștampilele prind pe acest sac. Chiar dacă scrisul este cu negru, acum nu știu dacă e indian sau arab acest scris, care știți vreuna din cele două limbi, puteți să ne scrieți în comentarii. Și am această tușieră albastră. O să fac cu acest delfin, să văd cu delfinii aceștia doi. Se vede ceva? Pe cameră sigur nu se vede. Nici aici nu prea se vede. O să încerc și tușiera neagră. Să încerc și cu aceasta să vedem dacă se vede mai bine.
Nu se vede deloc. Cred că mai bine se vedea cu albastru acesta. O să vă aduc aproape să vedeți, deși nu știu cât se vede. Scuze. Da, vroiam așa, doar o... ca să fie ca o textură. Apoi o să lipesc hârtia aceasta. Cred că o voi lipi așa. Și o să folosesc craft glue acesta, să vedem acesta cum este. Că pe ăsta nu l-am mai folosit. Sau l-ai mai fi folosit vreodată. Dar nu mai mi-au aminte cum este exact. Hai, nu mai curci. Până se usucă acel material, o să fac sulul acela de hârtie.
Am folosit una din acele tablițe pe care le am și încerc să scriu cu markerul acesta permanent, care săracul nu știu cât mai scrie de bine. Și pe spate am găsit un citat pe Pinterest: "Not all treasure is silver and gold made." Și cred că se potrivește foarte bine cu toată chestia care este aici, pentru că am făcut ca o poveste de aici unde este insula cu farul. Toate aceste bărcuțe vin și caută pe drumul acesta cu scoici comoara care se află în această scoică, dar sper să-mi încapă citatul. În sfârșit am reușit să termin doar chestia asta. Din păcate numai atât am reușit astăzi și așa arată. Acum dacă o agăț doar de un singur cui, chestia asta se îndoaie, pentru că nu. Este doar o sfoară, așa că ori o agăț de două cuie, ori o să-i pun ceva mai tare în spate care să țină sfoara aceasta de sus eventual, pentru că celelalte de jos sunt ok. Și așa arată. O să vă arăt și fiecare detaliu, dar sunt foarte mulțumită că am făcut-o. Cel mai mult mi-a luat chestia asta să țes pe lângă toate ațele acestea. Însă mie îmi place foarte mult cum a ieșit. Mâine o să termin și suportul acela cu suportul de lumânare. Am făcut cu pasta aceea de structură și sincer nu știu dacă va ține nisipul acela. Așa că nisipul, pietrișul, ce am cu nisipul. Dar vom vedea mâine. Așa că mâine mă duc să văd ce mai rezolv la turnul sfatului și o să vin să mă apuc de cealaltă decorațiune. Sincer nu știu dacă mai reușesc să fac și lucrările acelea cu scoici, dar voi vedea. Deocamdată sunt foarte mulțumită că am făcut chestiile astea. Ați văzut ce frumos arată decorațiunea aceea pe care am făcut-o pentru ușă și sunt foarte mulțumită. Așa că noi ne vedem mâine. Acum trebuie să mă apuc să editez acest videoclip. Iuhu! Și sper să-l și postez, să-l puteți vedea cât de curând. Așa că pe mâine!